Dacă ai dat click, vreau să-ți spun ceva simplu. Înăuntrul tău există o parte care știe când e nevoie de protecție. Nu vorbesc despre protecția care te închide într-o carapace, ci despre protecția care te ține întreg când viața te trage în toate direcțiile. În videoul acesta vei afla ce spirit de animal sau pasăre te protejează. Alege unul dintre cele 5 animale și păsări și descoperă energia sufletului tău. Iar la final îți voi da un semn de confirmare, o frază scurtă și un test de 10 secunde, care de multe ori îi face pe oameni să spună: da, exact asta trăiesc eu acum. Iar acest video este ca o oglindă. Dacă te ajută, păstrezi, dacă nu, îl lasă să treacă. Dar dacă simți că te atinge, rămâi până la capăt. Pentru că finalul închide cercul și îți arată ce ai de făcut concret, dincolo de energie. Acum, imaginează-ți o cameră întunecată. Ești tu în centru. În jurul tău apar 5 siluete. Nu le vezi, dar le simți prezența. Nu alege cu logica, nu alege cu ce-mi place mie cel mai mult. Alege cu prima senzație. Care te cheamă? Care pare că se apropie de tine? Animalele și păsările sunt lupul, ursul, buvnița, vulturul, leul. În astrologie, oamenii vorbesc despre foc, pământ, aer și apă, energii care se amestecă în noi toți. Astăzi le vom simți prin aceste 5 animale și păsări, pentru că ele sunt precum cele 4 elemente și unul ca noaptea din care se naște intuiția. Alege acum și ține minte animalul tău sau pasărea ta. Și un lucru foarte important: dacă oscilezi între două animale, e în regulă. Înseamnă că ai 2 straturi de protecție. Ascultă secțiunea ambelor. De obicei, una te liniștește, iar cealaltă te provoacă. Acolo este cheia. Bun, hai să începem. Dacă ai ales lupul, energia ta de protecție este loialitatea care vede adevărul. Lupul nu te protejează făcând scandal. Lupul te protejează printr-un simț fin al pericolului. Poate că tu simți oamenii înainte ca ei să vorbească. Simți intenția din spatele cuvintelor. Și de multe ori ai fost cel care ține familia, ține prietenii, ține echipa, ține relația, chiar și când nimeni nu te ține pe tine. Dacă ești un semn de apă, rac, scorpion, pești, lupul poate apărea ca protector. Tu simți subtil, simți profunzimea, simți schimbarea din aer, dar lupul nu se bazează doar pe emoții. El le verifică, el caută adevărul. Aici este lecția lupului. Nu ești obligat să fii puternic în fiecare zi. Protecția ta începe când spui: azi nu mai pot, și nu te pedepsești pentru asta. Dacă lupul te-a ales, probabil ai 2 trăsături. Ai un suflet de paznic, îți pasă chiar și când nu arăți, și ai o inimă care nu uită nici binele, nici strădarea. Umbra lupului este să rămâi într-o haită care nu te respectă doar pentru că ți-e teamă să fii singur. Dacă lupul adevărat știe, asta trebuie să o știi și tu. Unor protecția înseamnă să pleci, fără ură, doar cu demnitate. Un semn că lupul e lângă tine în perioada asta: te trezești că nu mai suporți jumătățile de măsură. Vrei claritate, vrei adevăr, vrei să știi unde stai. Și da, asta sperie uneori pe oamenii care trăiesc în confuzie. În viața de zi cu zi, lupul te apără când spui nu fără explicații lungi, îți alegi oamenii care te aleg, nu mai alergi după cei care te țin în incertitudine. Mini-ritualul lupului, 30 de secunde. Poți face asta chiar acum. Pune palma pe piept și spune încet: îmi apăr inima fără să îmi închid inima. Repetă de 3 ori. Apoi întreabă-te: ce limită trebuie să pun azi ca să mă respect?
Rămâi cu mine pentru că următorul animal e pentru cei care duc prea mult pe umeri și nu mai știu cum să se oprească și s-ar putea să fie, fără să-ți dai seama, chiar despre tine. Dacă ai ales ursul, energia ta de protecție este forța calmă care pune granițe. Ursul nu se grăbește, ursul nu se justifică, el există și prezența lui schimbă energia. Dacă ursul te-a ales, ai probabil o energie de pământ. Când intri într-o perioadă grea, nu te risipești. Tu ții, rezolvi, repari, susții. Dacă ești semn de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, ursul te descrie, stabil, realist, cu picioarele pe pământ, dar uneori prea dur cu tine. Ursul are o lecție uriașă pentru tine. Odihna nu e lene, odihna e strategie de supraviețuire. S-ar putea să fii genul care simte vină când se odihnește, ca și cum dacă tu te oprești, totul se prăbușește. Adevărul, unele lucruri trebuie să se prăbușească ca să vezi că nu erau ale tale. Ursul te protejează de oamenii care îți consumă energia fără să-ți dea nimic înapoi și te protejează mai ales de tine de momentul acela când spui nu mai pot sau spui mai pot un pic și apoi te trezești gol pe dinăuntru. Semnă că ursul e ghidul tău, ai nevoie de spațiu ca să-ți revii. Te vindeci în natură, în liniște, în simplitate. Când spui ajunge, chiar ajunge. În viața de zi cu zi, ursul te apără când închizi telefonul fără să-și ceri scuze, îți faci ordine în casă și în minte, îți respecti ritmul, chiar dacă alții se grăbesc, și îți protejezi timpul ca pe ceva sacru. Mini-ritualul ursului. Spune, îmi aleg pacea și pacea mă alege pe mine. Apoi fă un mic lucru concret pentru tine. Nu știu, un duș, o plimbare, o supă caldă, un somn mai devreme. Protecția ursului e simplă, te întoarce în corp. Nu pleca pentru că al treilea animal îți arată adevărul din întuneric și dacă e pentru tine, o să simți asta în stomac. Dacă ai ales bufnița, energia ta de protecție este claritatea care apare când toți ceilalți dorm. Bufnița e pentru cei care văd detalii, pentru cei care simt că uneori noaptea le vorbește. Dacă bufnița te-a ales, ai o intuiție care nu se poate explica ușor. Poate primești semne prin vise, prin coincidențe, printr-o frază auzită întâmplător. Ai mintea ascuțită, dar și o inimă care a trecut prin tăceri. Dacă ești semn de aer, gemeni, balanță, vărsător, bufnița poate fi mintea care vede. Tu observi, conectezi, înțelegi, dar bufnița adaugă ceva, înțelegi și ce nu se spune. Bufnița te protejează de autoamăgire. Da, știu, uneori ai vrea să nu mai vezi, uneori ar fi mai simplu să te minți frumos, dar bufnița nu te lasă. Ea îți aduce adevărul cu blândețe, dar și cu fermitate. Umbra bufniței este izolarea. Când te doare, te retragi și lumea crede că ești bine pentru că ești calm, dar calmul tău poate fi un scut. Bufnița te învață, poți fi profund și în același timp poți cere ajutor. Poți fi înțelept și totuși om. În viața de zi cu zi, bufnița te apără când îți asculți corpul înainte să te prăbușești, nu ignori nodul din gât când ceva nu este ok, îți alege adevărul în locul liniștii false și îți alegi tăcerea doar când e vindecătoare, nu când este fugă. Mini-ritualul bufniței. Închide ochii și întreabă-te: ce știu deja, dar amân să recunosc. Nu răspunde cu mintea, lasă să vină un cuvânt, un singur cuvânt. Acela este mesajul. Iar dacă acel cuvânt te sperie, este semn că e foarte important.
Și acum, animalul care te ridică deasupra dramelor, deasupra fricii, deasupra zgomotului. Dacă ai ales vulturul, rămâi până la capătul secțiunii tale. Ai nevoie de asta. Dacă ai ales vulturul, energia ta de protecție este perspectiva care îți salvează destinul. Vulturul nu trăiește la nivelul azi m-am enervat. Vulturul vede harta. Dacă vulturul te-a ales, ai o chemare să înțelegi sensul din spatele lucrurilor, să legi punctele, să vezi înainte să se întâmple. Dacă ești semn de foc sau aer, sau dacă ai Uranus sau Soarele puternic în harta astrală, vulturul poate apăra ca protector. Tu ai nevoie de libertate, de viziune, de spațiu mental ca să respiri. Poate că oamenii îți spun că ești prea intens sau poate prea serios, dar adevărul e că tu simți viața ca pe ceva important, nu ca pe o glumă. Și când intri într-o relație, într-un proiect, într-o promisiune, intri cu totul. Vulturul te protejează de rătăcire. Umbra vulturului este orgoliul. Să crezi că trebuie să faci totul singur de sus, fără să ceri nimic. Dar vulturul adevărat nu e singuratic din mândrie, ci din claritate. Și când este timpul, se apropie de cei potriviți. În viața de zi cu zi, vulturul te apără când îți alegi obiective pe termen lung, nu din impulsuri, îți lași telefonul și te întorci la misiunea ta, spui nu lucrurilor care îți fură direcția și îți amintești că nu trebuie să demonstrezi nimic nimănui. Mini-ritualul vulturului. Privește un punct fix, o lumină, un colț al camerei și spune: văd mai sus, aleg mai bine. Apoi fă o singură acțiune mică spre visul tău, doar una, astăzi, pentru că vulturul nu se protejează prin frică, se protejează prin direcție. Și acum, ultimul animal. Dacă ai ajuns aici, e semn bun, pentru că leul se activează când ai nevoie să-ți recuperezi inima. Dacă ai ales leul, energia ta de protecție este curajul de a fi tu, chiar și când tremuri. Leul nu e doar putere, leul este inimă. Dacă leul te-a ales, ai o lumină pe care ai încercat măcar o dată să o diminuezi ca să nu deranjezi, să nu fii prea mult, să nu fii prea vizibil, să nu fii prea sensibil. Dacă ești leu, berbec sau săgetător, probabil simți leul ca pe un da, eu sunt așa. Dar leul poate apărea și la cei care nu sunt zodii de foc, mai ales când viața i-a făcut să-și stingă bucuria, iar acum e timpul să o aprindă din nou. Leul îți spune: tu nu ești prea mult, tu ești exact. Protecția leului înseamnă să nu te micșorezi. Leul te apără de rușine, de vocea care îți spune că nu meriți, de frica de a fi judecat. Leul te învață să stai drept, cu spatele drept, cu privirea înainte, chiar și când te doare. Umbra leului este mândria rănită. Când te simți neapreciat, poți deveni rece sau dramatic. Dar leul matur nu cere aplauze, el creează din bucurie și când e rănit, se vindecă fără să se răzbune și se vindecă revenind la cine este. În viața de zi cu zi, leul te apără când spui adevărul tău fără agresivitate, îți spui talentul la treabă chiar dacă nu e perfect, îți protejezi copilul interior, partea care încă visează și îți amintești că iubirea nu trebuie câștigată cu efort. Mini-ritualul leului. Pune-ți mâna pe inimă și spune: azi aleg să fiu curajos în felul meu. Apoi fă ceva mic care să te reprezinte. Postează, aplică, sună, începe, spune. Leul nu te cere perfect, te cere prezent. Acum, înainte să încheiem, îți dau semnul de confirmare promis. Întreabă-te ce animal sau pasăre din cele 5 te-a enervat ușor sau ți s-a părut nu e pentru mine. De multe ori, acela este animalul pe care îl respingi, dar de care ai nevoie, pentru că protecția adevărată nu vine mereu doar ca un confort, uneori vine ca un adevăr. Și încă un test de 10 secunde. Dacă ai ales lupul, ai nevoie de limite. Dacă ai ales ursul, ai nevoie de odihnă. Dacă ai ales bufnița, ai nevoie de adevăr.
Dacă ai ales vulturul, ai nevoie de direcție. Dacă ai ales leul, ai nevoie de curaj. Spune asta cu voce tare și vezi dacă în tine apare ușurare sau rezistență. Acolo este punctul tău de lucru. Acolo începe protecția reală. Îți mai las o întrebare ca să rămână cu tine după video. Ce-ai face mâine dacă ai fi cu adevărat protejat? Nu peste un an, nu când se aliniază astrele. Mâine. Dacă vrei partea a doua, ce animal îți blochează energia și cum îl transformi, lasă un comentariu și îți citesc mesajul. Ține minte, nu ești singur, ești în drum și uneori e suficient să știi că ceva din tine te păzește. Și dacă ai simțit ceva în timpul acestui video, ai simțit corect, pentru că protecția începe în clipa în care te asculți. Mulțumesc că m-ai urmărit, pe data viitoare!